A zis că nu mai vin sâmbătă, duminica, dar veni luna, azi e marți. Asta dracu toată noaptea n-a luat decât un caraz la palmă. Dar veni dimineața, tată, cu Johnulețul pe spate. Veni dimineața, tată, cu Johnulețul la 2 kg bucata. Hai de capul meu ce mă luptai cu el. Bravo, Coco! Ai, băieții pe spate aici, toți. Mă ajută băiatul ăsta, că nu puteam. Singur, mă rup să dă mână. Da, Iva aș face așa, Fiderixul și papanele, zero gravity. La zero gravity de te, de ananas. La zero gravity de ananas. Hai, revenim.